Afară plouă și e frig și noi în casă stăm și ne parfumăm. Da, pentru că na, e frig afară, plouă și eu vreau să vă vorbesc despre parfumuri de vară. Ca să vedeți, da. Sper să postez clipul ăsta pe 1 iunie, eu așa aș vrea, așa preconizez. Nu știu, să văd că s-ar putea să fiu și plecată în perioada aia și să văd cum stau cu netul, cu așa, că mi s-a stricat ceva la laptop și da. În fine. Am câteva parfumuri de vară, am mai multe de fapt, pe care le iubesc, pe care vreau să le port în vara asta. Am mai mult de 20 și am vrut să fac un clip din prima cu 20 de parfumuri de vară. Dar mi s-a părut că e cam mult. Și am zis să-l împart în două, să fac 10 acum și 10 pe viitor, nu știu, un alt clip cu partea a doua. Bineînțeles, dacă vreți și voi, dacă o să vă placă acesta, o să fac și partea a doua. Sper că vă place noul meu decor. Am schimbat puțin ca să testez, da? Deocamdată. Ok. Haide să vă arăt, să vi le arăt întâi pe toate așa cum sunt și după o să trecem, să vă zic câte ceva puțin despre fiecare, nu foarte mult pentru că nu vreau să fie clipul foarte lung. O să vă zic de longevitate, de siaj, de, na, că știu că sunt niște aspecte care contează pentru majoritatea persoanelor. Note, pentru că știu că și asta contează pentru voi, ca și pentru mine, că dacă știu că într-un parfum, nu știu, e o notă de fistic sau de migdală sau de vanilie sau, nu știu, poate din astea pudrate, heliotrop, nu știu, diverse note care îmi plac mie, atunci, da, mă interesează și parfumul și sunt curioasă și, na, așa dacă nu știu nicio notă și doar, și când, și descrierea parfumului în sine mă face curioasă și vreau să încerc să văd cum e, dacă nu știu, dar și notele. Așa că o să vă zic câteva așa, câte puțin din fiecare, da? Primul parfum pe care vreau să vi-l arăt din colecția mea, pe care îl iubesc foarte mult și vreau să-l port în vara aceasta, este Amo Ferragamo de la Salvatore Ferragamo. Așa arată. Sticluța asta un pic grăsuț așa și în degrade așa, este un, aici e transparentă, aici e un roz gold așa, de fapt mai mult gold, capacul e roz gold. Scrie aici Ferragamo pe capac. Așa arată. Al meu are 100 de mililitri, este varianta tester, pentru că așa l-am găsit pe Parfumo, la un preț bun și am vrut să-l iau. Este un oriental floral din 2018, e făcut de Marie Salamanie, care a făcut și parfumuri multe pentru Yves Rocher, a făcut Lubi Rouge, a făcut Dolce Shine, ceva de la Armani, din linia aia exclusivă, privată, așa mă rog. Niște parfumuri pe la Nina Ricci, a făcut Florence de la Cavalli, în fine, deci e foarte cunoscută și mie îmi place de ea, de-aia v-am zis, așa, din ce mi-amintesc acum rapid. Și haideți să vă citesc notele. Ia să vedem, sper că se vede. Da. Am o mică oglindă acolo și încerc să văd, dar nu pot. Ok, note de vârf. Campari, coacăze negre și rozmarin. De mijloc, rubarbă, iasomie sambac, de fapt, și ceai mate. În bază are vanilie de Tahiti, ambroxan și lemn de santal. Da, deci este un vanilat, e un pic gurmand, un pic mai mult, de fapt. Și de ce vreau eu să-l port vara? Pentru că se simte nota aia de Campari, deci un pic așa amăruie, efervescentă, puțină portocală, dar e cremoasă, e foarte cremoasă, foarte frumoasă, adică nu e doar, e citric, dar nu e doar citric. Mie nu-mi plac parfumurile gen D&G Light Blue, acela simplu. Nici după acela intens nu mă dau așa în vânt, adică nu sunt disperată să-l am, nu-l am și nu sunt disperată să-l am. Aș vrea, mi l-aș dori. Dar nu neapărat așa, adică pot să trăiesc și fără el, pentru că nu-mi plac doar citricele alea, vreau să mai fie ceva, să mai fie un pic cremos, dulce, aerat, nu știu, să mai aibă ceva în plus și ăsta are și are încă bine.
E vanilat, e foarte, foarte frumos. Ia să-l dăm puțin. Da, e portocalicios așa, dar exact eu chiar simt, mi se pare că simt ca un fel de campari, adică nu e o portocală simplă, e așa un pic efervescent, un pic ceva amărui așa, la început, dar e dulce, poate și un pic floral alb, pentru că are iasomia aia, da, iasomie sambac, dar nu e grețos, să știți, adică știți că unele iasomii pot fi așa prea in your face, combinate și cu vanilie, cu care dă dulceață, poate să fie prea, dar nu e grețos, e dulce gurmand, dar e sexy, e și fluffy așa, e destul de aerat și mai ales în bază, când se așează el pe piele, e foarte, foarte frumos, catifelat și intens așa, adică chiar e super, super și în vreme călduroasă am observat că se potrivește mai bine decât l-am purtat și prin primăvară. Eu l-am luat, cred că în ianuarie sau februarie, nu mai știu sigur, dacă nu mai devreme. Și l-am purtat și în primăvară, dar parcă se stinge așa, nu știu cum să zic. Acum vara vreau să-l port la maxim. Am uitat, longevitate și siaj bune, bune, deci chiar bune, sunt foarte mulțumită de el. Chiar dacă v-am zis, l-am purtat în primăvară și am simțit că se cam stinge portocala aia, așa, rămânea mai mult dulce, dar de proiectat proiectează, ține, adică are persistență, foarte bun. Următorul parfum pe care abia aștept să-l port vara asta este de la Burberry, se numește Burberry Her, cred că deja îl știe toată lumea, a apărut în 2018. Vreau să vă zic că eu l-am mirosit chiar atunci când a apărut, pentru că eu am aici aproape un centru comercial și este Marie Gonneau acolo și merg, na, mai mereu, plus că este e centru comercial, v-am zis, și sunt mai multe magazine acolo, merg cu treabă, cu, nu știu, să caut ceva, să mă uit pe ceva de îmbrăcat, diverse, și trec și pe la Marie Gonneau. Și atunci când am fost, l-am testat, când a apărut, pentru că deja auzisem că seamănă cu Baccarat Rouge, l-am testat și am zis, nu prea mi se pare nici că seamănă, nici nu prea eram așa încântată de el, nu m-a impresionat. Și pentru că era așa deja hype în jurul lui și pe mine cumva mă enervează chestia asta când tot aud așa de la toată lumea, deodată, că wow, ce mișto e ăsta, ce face, ce bun e, ce, numai de bine. Și cumva am un sentiment așa de respingere și zic, da, e bun, eu nu-l vreau, știți? Da, și apoi am avut ceva, o chestie cu 50 ml, am folosit-o, mi-a plăcut foarte mult, foarte mult, și cum ținea, și cum se simțea pe mine, și cum îl simțeam eu, și cum îl simțeau cei din jur. Deci era bombă, dar tot nu m-a convins să-l iau, adică am zis, lasă că sunt altele pe listă și iau pe ăsta mai târziu. Am testat apoi și Cloud, care de altfel se zice că seamănă cu Baccarat Rouge și așa mai departe. Ăla nu mi s-a părut chiar nici atât că seamănă cu Baccarat Rouge. Nu l-am luat nici pe ăla atunci. Și acum, anul ăsta, sau anul... Nici nu mai știu când l-am luat. Când v-am pus vouă clipul ăla cu Sole, poate vă las aici card, că de pe Sole l-am luat, atunci l-am achiziționat, mi s-a pus pata pe el, mi-am adus aminte de el, nu știu pe cine am auzit din străinătate, din fetele astea de afară, că erau îndrăgostite de el și am zis gata, mi-l iau, că nu se poate. L-am luat și vreau să zic că e cea mai bună alegere, cea mai bună investiție posibilă. L-am prins pe Sole cu vreo 200 de lei parcă și cu reducerea mea de 5% extra cu codul Sole 1172. M-am simțit că la România au talent. Așa. Am ajuns cam pe la suma asta de 200 de lei, transport gratuit cu cardul, știți povestea. Acum parfumul, gata, v-am zis. Sper să nu iasă clipul ăsta de 1500 de ani, că nu e bine. Parfumul e foarte frumos, foarte bun. În primul rând vreau să vă zic de persistență și siaj. Deci, siaj. Deci, lași pur și simplu o dâră în urma ta pe unde treci. Deci, lași dâră, clar. Persistă foarte mult. Deci, eu mi-am dat atunci când v-am făcut vouă clipul, atunci l-am deschis din cutie, l-am testat, adică mi-am dat pe piele și mi-a rămas până a doua zi, pentru că m-am dus, mi-am făcut duș și m-am băgat la somn. Era deja târziu când vă filmam vouă.
m-am băgat la somn, m-am demachiat, mi-a curs apă pe mâini, v-am descris eu acolo în clip, la descriere v-am scris toată polologia. Și a doua zi încă simțeam așa ceva care aducea aminte de el, nu simțeam clar exact ăsta, dar știam că e Burberry Her, da? Deci e foarte bun pe subiectul ăsta, pe tema asta. El e un floral fructat gurmand din 2018, v-am zis. Eu îl țin mai mult fructat gurmand. Deci, Doamne ferește, Doamne! Haideți să vă zic notele întâi. Are foarte multe. În vârf. Căpșuni, zmeură, mure, vișine. Stați că nu mai văd. Mandarin orange, adică mandarină și lămâie. Note de mijloc, violetă și iasomie. Eu nu prea simt notele astea. Nu, iasomia cel puțin nu, deloc. Poate violeta aia, să zic că da, un pic. Și în bază are mosc, vanilie, lichen de prun, cașmeran, notele lemnoase, ambră și paciuli. Mie îmi place nota de paciuli. Nu mă deranjează, dar să știți că aici nu se simte așa cum o simțim în alte parfumuri, cum ar fi în Jimmy Choo, by Jimmy Choo, sau în Angel, să fie patchouli ăla murdar, așa, mai proeminent. Nu, aici e un patchouli zaharat, așa zice, moscat, curat. El chiar așa e fructat, dulce, moscat, eu chiar așa îl simt. E foarte curat. Așa cum zic toate fetele, da, într-adevăr, e un fel de milkshake de căpșuni, dar eu aș zice mai degrabă că e un milkshake de fructe roșii, nu știu, de zmeură cu căpșuni, mai degrabă, decât, și foarte mult zahăr. E dulceac de la vanilie, și vișinele astea, parcă. Simt, nu știu, are ceva, adică nu e doar o căpșună cum aud la toate fetele, că zic că e o căpșunică, nu știu cum. Nu, mie mi se pare mai mult decât o căpșună, e foarte, foarte frumos. Să știți că e un parfum care poate fi purtat în orice anotimp, nu doar vara. Eu aleg să-l port vara pentru că, nu știu, mi se pare, deși e dulce, dulce gurmand, dar e și un pic fresh așa datorită fructelor, exact a căpșunilor, a zmeurei, a vișinei sau vișinelor, așa. Dar e un parfum care merge purtat în fiecare anotimp, pentru că are câte puțin din toate. De-aia v-am zis că e și o investiție foarte bună. Adică, da, și are 100 de mililitri al meu, apă de parfum, foarte, foarte bun. Ăsta, nu știu, chiar nu vreau să-mi lipsească niciodată din colecție. Următorul parfum este de la Alien, de la Thierry Mugler, sau Mugler doar, Alien, Sun Essence, Edition Or d'Ambre. O să vi-l întorc așa să vedeți, aici scrie, așa, așa arată el, este un frumos, e așa o sticluță în degrade, cu aurie așa, cumva, aici are notele trecute, spun ei că este un floral ambră fresh, adică floral amber fresh, de fapt, ambrat fresh, floral. Stați așa să vă citesc notele. În vârf are o notă de kiwi, în mijloc iasomie, orhidee și vanilie și în bază are ambră și note lemnoase. El așa este catalogat, drept un ambrat lemnos. Este apărut în 2011 și nasul din spate este Dominique Rupion. Știți, da, toată lumea a auzit despre el. Pentru mine e un floral alb, un pic fructat, un pic tropical, dulce, vanilat, tot așa, dar și, și fresh, într-adevăr, de la nota aia de kiwi. E foarte frumos. Este discontinuat, nu știu dacă v-am zis. Astea au fost ediții limitate de la Alien. Dar încă îl mai găsiți pe anumite site-uri, așa cum l-am găsit și eu, sau pe grupurile de pe Facebook, grupuri de parfumuri, sau, nu știu, pe OLX, pe diferite din astea. Aveți resurse. Sau uitați-vă pe esențe de lux, că acolo se uite toată lumea, când vrea un parfum discontinuat sau un parfum tester sau, nu știu, din astea mai greu de obținut. El este așa un alien,
Un fel de alien cam 70%. Ia să Da, un alien cu kiwi, deci varianta cu kiwi, tropical, un pic beachy așa, adică beachy în sens de plajă. Are un aer de... mamă, deci mi-a inundat toate simțurile posibile. E foarte bun și asta. Are aer așa de vacanță, tropical, senzual, așa mi se pare. Este mai purtabil decât alienul original, clasic, aia, asta clar, clar. Și e foarte frumos. Deci ține, la fel, și ăsta are longevitate și siaj, proiecție. Și proiecție are, de fapt, dar nu foarte, foarte mare așa. Dar eu sunt mulțumită. Astea nu sunt foarte scumpe, să știți, adică nu le găsiți la peste 200 de lei sau așa. Le găsiți și până în 200 de lei. Deci eu zic că merită. A mea sticluța are 60 ml. Nu știu, eu sunt foarte încântată de... Îl mai am și pe acesta, tot de la Miuble, Alien, o Sublime. La fel, cred că pe ăsta îl știe toată lumea, pe acela nu știu dacă îl știe chiar toată lumea, dar pe ăsta da, deja am auzit de la fetele din străinătate, de atâția ani, de atâta timp. Ăsta este un Alien mai citric. Are aici notele, sau nu are? Nu are, zice că este Citrus Floral Oriental. Da, este oriental și citric. Asta este mai nou, e apărut în 2017, tot de Dominic Ropion este făcut. La fel, spun ei că este un ambrat lemnos. Pentru mine e mai mult un floral alb, citric, ușor, ușor pudrat, ușor, foarte puțin, dulce vanilat. Cam așa. Să vă citesc notele. Avem așa, în vârf, lămâie, note solare, portocală și mandarină. În mijloc, iasomie, floare de tiare, floare de portocal, heliotrop, cherry blossom, și în bază avem așa, cașmeran, white amber, vanilie și vetiver. Longevitate și siaj bune, bune. N-aș zice chiar excelente, dar eu sunt mulțumită. E, nu știu, sunt decente, adică sunt mai mult decât decente, sincer. Îmi place foarte mult, abia aștept să-l port vara asta pentru că e varianta mai fresh, mai citrică a lui Alien, dar totodată florală, da. Și în acesta găsiți ADN-ul din Alien, cel clasic original, dar este varianta mai light, mai, cum am zis, mai citrică, adică citrică, nu mai citrică, citrică. Iasomia este mai light, mai curată, nu e așa de in your face ca în originalul Alien. Pentru mine asta e varianta de zi, pe care vreau să o port pe zi, Alien o Sublime, și eventual cealaltă, Sun Essence or Dambră, s-o port mai pe după amiază, așa, spre seară. Da, foarte frumos e. Am aici un ambrat floral din 2012, de la Thierry Mugler, Angel Aqua Chic. Uitați cum arată sticluța asta, doamne, și am primit și standerul acesta minunat. Doamne, deci nu pot să cred. Cât de frumos e. Așa arată. Sticluța e așa într-un degrade cu argintiu ăsta aici. Foarte frumoasă sticla. Mie, cred că știți deja că îmi place Angelul clasic. Și am vrut să văd și varianta asta de Aqua Chic cum e, pentru că m-a atras numele, să fiu sinceră. Și apoi când m-am uitat peste note, care sunt așa, în vârf Amalfi Lemon, în mijloc Pink Pepper și în bază patchouli și vanilie. Da. Nasul din spate este Aurelian Ghișar. Cred că știți și despre el. Ați auzit. Este o versiune mai fresh a lui Angel. Deci, dacă nu vă place Angelul clasic, original, nici EDT, nici EDP, nici versiunea veche, nici reformulată, nici nimic, ăsta s-ar putea să vă placă, pentru că este mult mai fresh. Plus că este și, mie așa mi se pare că e și unisex, poate fi purtat și de bărbați cu ușurință, nu văd de ce nu, pentru că așa, nu știu, așa duce într-o latură așa mai unisex, așa mi se pare mie. Este citric, datorită lămâii, e puțin spicy așa, de, cred că de la piperul ăla roz, mie îmi place nota asta de pink pepper, chiar îmi place, și chiar așa îl simt. Eu...
Simt cumva ADN-ul de Angel, pentru că încă are paciul în bază și cred că și asta contează. Dar îl simt spicy, așa. Mi se pare un Angel mai portabil. Portabil atât pentru zi cât și pentru seară. Puțin dulceag, așa. Citric și spicy. Cam așa. Cam așa îl simt eu. Îmi place. Nu știu, nu l-am testat foarte mult, pentru că nu l-am de mult timp. Nu știu ce să zic de longevitate. Mi s-a părut că nu ține foarte mult, dar proiecția e destul de bună și sillajul, da, și sillajul. Nu știu ce să vă zic, parcă nu l-am simțit foarte mult timp pe mine. Nu știu. O să-l mai testez oricum, pentru că asta vreau să fac vara asta, să le port pe toate. Următorul parfum este de la Jill Sander, se numește Sun. Sun Edition Summer 2020. Da, foarte lung nume pentru un parfum. A apărut în 2020, anul trecut. L-am văzut, eram la Notino, îmi ridicam o comandă și am văzut acolo. Eu am avut, să zic, în 2018, 17, ceva de genul. 16, nu știu, cam acolo, între 2016-2018, am avut Sun simplu, în sticluța aia albă, cu capac alb, cu scris portocaliu, parcă. Cred că am și un clip pe canal în care vă arăt eu mai multe chestii, printre care și parfumul ăla, dacă nu mă înșel, e vechi, e printre primele mele clipuri. Primul, al doilea, al treilea, nu mai știu sigur. Asta în cazul în care am apucat să-l postez, pentru că eu am avut foarte multe clipuri filmate, da, foarte mult timp pierdut, practic, na. Așa, și clipuri pe care nu le-am mai postat, din diverse motive. Da, și deci nu știu dacă, sigur, dacă e acolo. Sigur, îl am pe undeva, prin calculator, prin telefon vechi, nu știu, undeva. Dar, da. Și vă spuneam acolo despre ăla că, sau nu știu dacă vă spuneam, dar vă zic eu acum, așa mi-a rămas în cap. Mi se pare, ăla este un oriental, așa, de vară. Deci dacă vă plac orientalele, ăla da, e genul ăla de oriental, floral, așa. Avea multe flori albe, ăla, nu știu notele să vi le zic acum. Dar era așa un pic greuț, un pic părea miros din ăla vechi, vintage, poate pentru unele persoane demodat chiar. Pentru mine era un pic greu, adică mi-a fost, eram și mai tinerică puțin și nu eram atât de aprofundată în parfumuri și în arome și așa, și în note, și mi-a fost puțin greu să mă obișnuiesc cu el, fiind și vară, adică era un august ceva, da, și știu că mi-a fost greu să mă obișnuiesc cu el. Într-un final mi-a plăcut, mă ducea așa cu gândul la negrese, la pielea aia bronzată a lor neagră, adică, nu știu, și bronzată și oricum maronie închisă la culoare de la natură. Și nu știu, la cultura lor, așa, și la o zi în deșert, și la o zi foarte călduroasă. Și ați văzut când e foarte cald afară și te uiți așa în zare, se vede așa, sau cel puțin înainte, când eram eu mică, mi-am duc aminte de la bunici, când mergeam la țară, se vedea așa pe drum, cum făcea așa căldura, se ridica căldura de la pământ și. Nu știu, vedeam așa, adică mi se părea incredibil. Da, la genul ăla de imagine mi-o face parfumul ăla, San. E, în schimb ăsta, doamne, vă ziceam, revin. Că eram la Notino și când am văzut că a apărut ăsta, așa, San, altceva, că mă bătea gândul să-l iau pe ăla înapoi. Și zic, ia să testez ăsta, nu știu ce. Doamne, deci când l-am testat, wow. Era mult atunci, nu știu, vreo 200 de lei când a apărut. Și zic, lasă, mai aștept și văd eu de unde, cum îl iau. Și l-am găsit mai ieftin, bineînțeles. Vai, vai, doamne, doamne ferește. Deci e. Ia, pe asta vreau să-l dau aici, chiar. Doamne, deci e. Vai, nu se poate, nu se poate așa ceva. Mi-aduce aminte și de ceva, nu știu, un miros familiar din copilărie, din nu știu de unde. Mi-aduce aminte de ceva, și de mare, și de
Da, zilele când mergeam cu ai mei la mare. Doamne, cât de frumos e și parcă e un pic săupi așa, săpunos, dar nu în sens rău, adică nu vă gândiți. El e catalogat ca un floral fructat. Eu fructat nu-l prea simt, îl simt mai mult floral marin, așa, cumva. Hai să vedem notele. Note, în vârf, cocos, nectar de cocos, da, poate și asta. Da. Da, ca un cocos așa greu, așa, dens. Grapefruit și mure, în mijloc, floare de tiare, da, asta clar. Clar și iubesc parfumurile cu floare de tiare. Și floare de portocal, la fel o notă care îmi place, pe care nu o simt foarte mult aici. Și în bază are note solare, mosc și paciuli. Da, probabil de la mosc. Îl simt așa săpunos un pic. Curat, într-adevăr curat, curat. Doamne. Și paciului care îi dă rezistență, care îi dă persistență. Doamne, cât de frumos e. Știu că am citit atunci despre el și cineva spunea că e aldehidic, da. Doamne, și notele alea, note solare, bineînțeles că e o reproducere, dar chiar așa le simt, adică chiar mi se pare că sunt niște note solare, că nu știu, parcă mi-a pus soarele aici, parcă, deci numele e exact la fix, la fix, la fix, nu știu, nu se putea o descriere mai bună. Pentru mine e perfect de vacanță, deci o să-l iau, dacă o să plec, o să-l iau cu mine, dar exact în vară, când o să fie vară, nu acum când plouă și așa. Și am înțeles că și toată săptămâna de la 1 iunie, săptămâna aia 1, 7 sau cât e, o să plouă. Deci nu o să mă ating de el în perioada aia. Dar când o să fie căldură, căldură ca lumea, o să-l iau. Sper să și plec în vacanță, să-l iau cu mine. Mi se pare perfect și pentru o zi de plajă, adică vacanță la mare undeva, la plajă. E văratec, deci clar, e văratec. E pentru vară, clar, clar, clar. E și ușor fresh, adică nu vă gândiți că e. Deși, da, pentru mine are. Exact, are vibe-ul ăla de suntan lotion. Da. Dacă nu vă plac parfumurile astea, cu vibe-ul ăla așa, cu care aduce aminte de loțiune de plajă, nu. Dar eu zic totuși să-l testați, îl găsiți la Notino, îl găsiți, cred că, și în alte parfumerii. Nu știu dacă Sephora, Douglas, chestii de-astea. Dar, cel puțin la Notino știu sigur că e. Dar merită, merită. Acum s-a și ieftinit. No. Și nu l-am testat decât în casă, m-am dat de 2 ori cu el și mi-a ținut. Decent. Dar oricum v-am zis că o sticluță de asta de 100 de mililitri, da, o găsiți până în 100 de lei, așa că, na. Pentru prețul ăsta, longevitate și siaj bune, decente. Nu se putea să lipsească un trandafira din colecția mea, indiferent primăvară-vară, cred că și la toamnă o să port. Poate și la iarnă, nu știu. Acesta este de la Yves Rocher, se numește Moment de Bonheur, l'eau, adică apa, ceva de genul. Eu pe ăsta nu l-am avut până acum, l-am avut pe celălalt simplu, Moment de Bonheur, apa de parfum. Sau de toaletă, nu mai știu. Nu mai știu, dar mă rog, nu era apa, da? Simplu. El cu ambalaj așa mai cu alb-roșu, așa. Ăla era un trandafir mai ascuțit, așa, mai in your face, mai opulent. Din ăla așa, subțirel, așa, nu știu cum să vă zic. Adică nu trandafirul ăla negru, catifelat, greoi, așa. Nu, era trandafirul ăla feminin, delicat, dar opulent, așa, în fața ta, adică îl simțeai clar, ascuțit, așa. Ei, ăsta este un trandafir mai aerisit, mai apos, aș zice. Vai, cât de frumos e. Și are și o notă de măr. Unii zic că are măr simplu, unii zic că are măr din ăla Granny Smith, nu știu. Nu știu sigur, dar se simte mărul, deci în deschidere se simte mărul ăla atât de bine, atât de frumos, atât de fresh. L-am înghițit. Doamne! Wow! Atât de răcoritor, de revigorant. De-aia abia aștept să-l port la vară pentru că, sigur, mă va reîmprospăta când îmi va fi foarte cald. Este un fel de DNG pentru mine, dar nu că miroase la fel. E
sentimentul ăla de răcorire de la Light Blue, pe care mi-l oferă ăsta. Haideți să vă zic notele. El e catalogat drept floral fructat, i-a apărut în 2014 și e realizat de Annick Menardo, care a făcut mai multe parfumuri pentru Yves Rocher. Avem așa, în vârf, o notă de măr, în mijloc trandafir și în bază cedru de Virginia. Trei note mari și late, dar care fac un parfum atât de frumos, atât de... e și complex. Să știți că ține destul de bine, nu foarte mult, dar îl găsiți pe site-ul Yves Rocher la oferte, la promoții, la fel de fel de din astea, de reduceri. Câteodată puteți să-l primiți și cadou la o comandă de 100 sau 200 de lei, câteodată îl prindeți la jumătate de preț, depinde. Pentru mine este un fructat, proaspăt, are o deschidere, deschiderea aia frumoasă de măr, care îți lasă așa gura apă, deci e foarte frumos mărul ăsta, nu știu, pe mine, mie chiar îmi place. Și apoi se așează așa într-un trandafir apos, așa, așa îl simt eu. Foarte frumos, un pic de tot dulceag, așa, este, nu zic că nu, dar e și răcoritor, fresh, așa, deci e foarte, și e foarte tineresc, adică dacă vreți să faceți cadou unei fete, nu știu, mai tinerele, mai unei puștoaice, unei fete pe la 20 și un pic de ani, eu zic că e o alegere foarte bună. Altceva, tot de la Miugle, Angel Nova, acest individ micuț, această fericire într-o sticluță, am filmat și un clip cu First Impressions, cu acesta. Nu știu dacă o să-l pun înainte sau după clipul ăsta, o să văd. Dar pentru mine este fericirea într-o sticluță. Știu că nu e foarte complex, știu că pentru unele persoane e un miros banal și așa mai departe, dar pentru mine e din categoria aia de parfumuri care ți îmbunătățește starea de spirit, sau care ți îmbunătățesc, voiam să zic, care te fericesc, într-un cuvânt. Foarte bun e. A apărut în 2020, anul trecut. La fel, nu am fost impresionată de el, pentru că deja era hype în jurul lui și nu am vrut nici măcar să mă apropii să-l testez. Poate și din teama că eu fiind fan Angel și Miugle, în general, mă gândeam că va plăcea și nu am vrut să mai am încă un parfum pe lista de 1000 de parfumuri. Așa? De cumpărat, adică. Și, da, nu știu când l-am... Acum vreo lună, două l-am testat și mi-a plăcut. Am rămas super îndrăgostită de el și după cum vedeți. Hai să vedem. El este, spun ei, ambrat floral. În vârf are așa smeură și licii pe care le simt. Deci liciile alea, ia să și... Doamne, doamne, doamne! Pentru mine e un gurmand fructat, dulce. Wow! Și puțin fresh. Deci liciile astea sunt bestiale. Sunt bombă. În mijloc are trandafir de damasc, da, și trandafirul simt, da, deci este și floral. Și în bază are Akigala Wood, care este o moleculă sintetică ce amintește de patchouli, așa, și benzoin. Da, eu când l-am testat am zis clar, deci mă gândeam clar că are patchouli și când am citit notele pentru clip, când le-am trecut, am zis, what? N-are paciulii ăsta? Dar puteam să jur că are paciulii, adică că are paciulii și fructe, ceva, zmeurică, căpșunică, și apoi am văzut licii, mă rog. Și am zis, nu se poate. Și când m-am interesat ce e lemnul ăla acolo și am văzut că amintește de paciulii, deci clar, eu așa-l simt. Simt paciulii, nota de paciulii, care v-am zis că mie îmi place, știți? Și cu fructe. Și cu trandafir. Doamne, deci atât de revigorant, atât de feminin, atât de fructat, de dulceag în același timp. Are deschiderea asta plină de licii, niște licii așa dezlasă gura apă, gurmande. Nu știu, e foarte, foarte frumos și nu, deci vreau să vă zic de longevitate maximă. Deci îl simt toată ziua pe mine. La fel, și proiectează. Și are și siaj, deci lasă o dură după tine. E un fruciuli, cum se zice. Așa îl simt și eu. De fructat. Și la un moment dat, pe mine, pe pielea mea, în bază, trandafirul ăla se face așa ca o dulceață de trandafir. Deci e dulce. Și mi se pare că și ăsta are așa un vibe de vacanță. Sau unde îl văd eu potrivit pentru vară.
Și e genul de parfum pe care băieții îl adoră pentru că e dulce, gurmand, vor să te mănânce. Deci, da, e foarte, foarte bun, îl iubesc. Parfumul din adolescența mea, adolescenței mele, acest Oriental Vanilla din 2003, pe care eu l-am descoperit la DMP prima dată și pe care obișnuiam să-l port vara. Deci îl purtam vara mai pe după amiază, așa, pe seară, când ieșeam afară cu fetele sau cu prietenul meu de pe vremea aia. Îmi plăcea să port parfumul ăsta. Bine, nu neapărat v-am zis originalul, ci pe cel de la DMP, dar care miroase exact la fel și identic. Și atunci când îl luam eu, ținea mai mult decât ăsta. Nu știu acum, că am văzut că și la DMP s-a cam schimbat treaba. Doamne, deci e un dulce, aromatic așa. Pentru mine, în primul rând, e dulce. Și de-aia pe ăsta o să-l port în vara asta, dar pe seară. Deci o să fie parfumul meu, unul dintre parfumurile de seară. Da? Nu o să-mi dau în căldurile alea mari, pentru că dimineața sau după masa. Pentru că atunci am altele, după cum v-am arătat. Dar pe ăsta o să-l folosesc seara când ies undeva, să sperăm la o terasă, la ceva, să nu ne închidă iarăși. Nu cred. Da. Și am început să-l percep și eu puțin așa verde, cum am auzit unele recenzii, unele păreri, că ar fi verde. Eu nu îl puteam simți deloc, deloc așa. Pentru mine era doar dulce. Dar dulce acidulat așa puțin. Dar acum da, simt și eu puțin verdele ăsta din el, da. Are așa, are o gălăgie de note. În vârf. Fructe roșii, coacăze negre, casia, adică frunze de coacăze, licii și ăsta, altul cu licii, ananas, pepene. În mijloc, frunze verzi, busuioc, floare de migdal, stângenel, heliotrop, frezie, magnolie, iasomie, chimion, trandafir, lăcrămioare și în bază are caramel, vanilie, paciuli, rășină, benzoică, lemn de santal, mosc, ambră și vetiver. Da, deci, după cum vedeți, are din toate. Are fructe și fructe din astea mai exotice, cum e ananas, pepene poate, liciile, are fructe roșii, da? Are tot felul de frunze, care într-adevăr îi dau așa un pic de prospețime, de verdeață, are busuioc, adică vedeți ce combinație din astea de note, de arome, floarea de migdal, care îi dă puțină dulceață, cremozitate, heliotrop, ca să fie puțin pulrat, eu nu. Parcă puțin. L-am murdărit de ruș, nu? Paciuli pentru longevitate, caramel, vanilie pentru dulceață, lemn de santal, la fel. Pentru mine lemnul de santal e așa cremos, fluffy, chestia aia. Mosc pentru, nu știu, nu îl simt așa foarte curat sau săpunos, nici animalic, adică să fie un mosc din ăla mai animalic, nu știu. În fine. Și ce mă bucur că nu simt vetiverul din el. Nu simt. Longevitate și siaj, dacă faceți overspraying cu el, ține, da? Eu fac și mă ține așa, că altfel, nu știu, după câteva ore. Eu vreau să-l simt pe ăsta pe mine toată viața. Glumesc. Dar, na, de dimineață până mai pe seară, așa, aș vrea și de-aia dau puțin mai mult din el. Ca să fiu sigură că mă țin. Este pentru toate vârstele, zic eu, și pentru femei mai mature și pentru puștoaice, fete mai tinere. Nu e foarte complex el așa, dar are ceva al lui. E feminin, e puțin jucăuș, e foarte frumos. Mie îmi place și, nu știu, sper să nu-mi lipsească din colecție niciodată. Și am citit că seamănă cu Terre de Lumière de la L'Occitane. Eu îmi doresc foarte tare parfumul ăla și dacă știe vreuna dintre voi, vă rog, spuneți-mi și mie dacă într-adevăr seamănă cu ăla, ca să nu mă dau de ceasul morții să-l iau și pe ăla și să fie la fel, că nu vreau. Tocmai ce mi-am comandat Miami Glow de la J. Lo și apoi am citit pe Fragrantica, acolo undeva, că ar semăna cu Sun ăsta de la Jill Sander. Și am zis, what? Nu prea îmi doresc două parfumuri la fel, dar în cazul ăsta, dacă e așa, o să fac, am eu în minte, un clip cu dupuri sau chestii care au parfumuri cu același vibe, așa. Și am strâns acolo câteva pe listă, o să văd cât de mare e lista, dacă se merită să fac un video. Dacă am 2-3, nu vă arăt 2-3, dar aștept să-mi vină și J-Lo ăla și să vedem cum e, da?
Între timp, spuneți-mi și mie dacă seamănă escada magnetism cu ter de lumier de la L'Occitane. Mulțumesc. Și am ajuns și la ultimul parfum, gata, v-am lăsat, nu știu cât s-a făcut clipul ăsta. Am ajuns la ultimul parfum, după cum spuneam, de la Roberto Cavalli, se numește Paradise Found. Așa arată sticluța, e minunată, minunată, nu știu cum se vede pe cameră, dar live e ceva wow, wow, wow. Deci îmi place de mor, e foarte frumoasă sticla. Impunătoare, așa, e senzuală, nu știu, scrie aici Roberto Cavalli, are 50 ml sticluța mea și este apă de parfum, parcă, da. El a apărut anul trecut, în 2020, ia stați să vedem, oriental floral, spun ei, are așa, frunze de palmier, piper roz, neroli, iasomie, frangipani, floare de portocal, patchouli, sandalwood și heliotrop. Și se spune că ar fi un dupe după Aura de la Mugler. Mie nu mi se pare chiar dupe. Ăsta este mult mai dulce decât Aura. Aura parcă e așa... Este o vanilie ciudățică pentru mine, Aura. O vanilie mai amăruie, nu știu cum să vă explic. Ăsta nu, este mai dulce. Mai chiar siropos, așa aș putea să zic. Sper că nu vă orbesc cu ăsta. Mai dulce și simt foarte mult florile alea albe, iasomie și frangipani în special, floarea de portocal, da. Deci notele astea trei, eu le parcă numai asta simt în parfumul ăsta. Bine, de fapt și frunzele alea de palmier, pentru că mi se pare așa puțin verde așa. Și cremos, da, de la sandalwood, deci cam astea. Dar în principiu simt nota de frangipani, doamne, și de floare de tiare. Deci este floral, dar cu un twist așa de tropical, dar tropical nu în sensul de beachy, de vacanță, de plajă, de vară, așa, sau de suntan lotion, nu, de pădure. De pădurile alea tropicale, umede, așa, da, asta e. Îl simt așa... umed. Nu știu dacă mă înțelegeți ce vreau să zic. Dar da, nu e genul Bronze Goddess, da? Este... E tropical, dar în sensul ăla de pădure tropicală, nu de plajă, da? Deci floare de tiare, foarte proeminentă pentru mine, dulce, puternică, se simte un pic și patchouli. Nu pot să vă zic prea multe de cât persistă, pentru că nu l-am purtat pe afară, doar în casă, și în casă na, a ținut și l-am simțit foarte tare și mi-a proiectat în primele 2-3 ore ca lumea. Deci, după mine așa, eu zic că e o comoară în brandul ăsta, Cavalli. Acum, nu știu, să vedem. O să-l mai testez și revin pe parcurs cu păreri. Am filmat și pentru asta un first impression, nu știu dacă o să-l pun înainte, după, să vedem, nu știu. Da, cam asta e, încheiem aici cu parfumurile, sper că v-a plăcut ce v-am arătat, nu știu, sper că v-a plăcut descrierea. Am încercat să vorbesc puțin mai lent, mai încet, nu știu dacă mi-a ieșit, pentru că eu așa vorbesc de fel. Am perioade și perioade, nu știu, când sunt eu așa plictisită și obosită, vorbesc mai încet, mai rar, dar de obicei vorbesc repede și mai repede, așa. Da, nu știu, sper că v-a plăcut. Și cam asta e, astea sunt parfumurile mele, prima parte a parfumurilor mele de vară, mai am multe, mai am câteva mai multe așa cu nota aia de cocos, care mie îmi place în parfumuri și cred că o să fac și partea a doua, să vedem. Să vedem ce parfumuri mai am și aștept și părerile voastre în comentarii. Vă mulțumesc dacă m-ați urmărit până aici, vă pup și ne revedem la următorul videoclip. Pa!